Sponsorii noștri de azi sunt Brand și Ispec. Suntem susținuți de Primăria Municipiului Sibiu, care face treabă foarte bună în a sprijini sportul alternativ de aici. Organizatorii sunt, după cum știați, probabil Asociația Română Club Sportiv de BMX, mai pe scurt ASCR BMX. Și, bineînțeles, Ego Events cu logistica atât de importantă. Așa, Comanu, hai cu 360 și Monkey. Monkey 180 cu pop frumos, bravo Monkey! Și publicul este anunțat din nou că dacă nu se manifestă, trimitem în inspecție majoretele oficiale Andreea și Lidia ca să vă motiveze, așa că fiți convinși și dați din palme! Anunțăm încă o dată că Raizeri cu prestații bune la X-Cup până acum, adică la Street Session, mai exact Giga, Alin, Johnny, Dollar și Beju se dau de plăcere în această qualifying session, pentru că sunt deja calificați în final automat, ocupând cele mai bune locuri. Alin, Daniel, Dacial, sus, la munte sus. Pe topie la Maramu și Marco de la Velvet cu Feeble Grind cu Manual 180 out.